Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, și ne izbăvește de cele rău. Cu noi este Dumnezeu cu al Său har și cu iubire de oameni, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Luăm loc, care puteți. Iubiți credincioși, avem bucuria de a ne întâlni din nou, a doua oară la parohia noastră, cu Părintele Sorin Mihai, care nu are nevoie de prezentare. Este cunoscut în dumneavoastră și sunt convins că a venit pentru dânsul aici. Și e subiectul care va atinge seara aceasta. Subiectul este tratat în câteva sute bune de pagini. Nu câte sute, cred? 800 de pagini, două volume. Deci putem doar să-l atingem în seara aceasta. Subiectul și modul de prezentare sunt, spunea cineva că sunt excepționale. Știți în ce cred și așa, și sunt de aceeași părere, și în ceea ce cred eu că în ce sunt excepționale, e firesc. Pentru că este o punte între știință și religie, un lucru foarte firesc. Nefiresc este să spui că nu sunt alături sau că nu se completează sau, dimpotrivă, se contrazic. Nimic mai greșit. Știința arată capacitatea limitată a omului de a descoperi ceea ce Dumnezeu a creat. Deci omul încearcă să descopere ceea ce Dumnezeu a creat. Foarte firesc. Creația este un lucru foarte firesc cu care ne-am obișnuit și nu mai considerăm senzațional, tocmai prin firesc. Și cred că noi ar trebui să luăm lucrurile firești ca fiind senzaționale lucrurile pe care le-a creat Dumnezeu și să nu alergăm după lucruri spectaculoase, senzaționale în alt sens, ca să ne întărim credința în nu știu ce întâmplări spectaculoase. Nu aici stă senzația. Senzația o descoperim lângă noi, în jurul nostru, tot ceea ce este firesc și oamenii de știință nu fac altceva decât să descopere lucrurile firești. Și valoarea cărții și a subiectului, cred eu, constă tocmai în acest aspect. Că se realizează această punte și ne arată că știința nu este altceva decât încercarea omului de a descoperi, de a arăta ceea ce a creat Dumnezeu. Așa că știu că sunteți însetați și o să rog, timpul este foarte prețios pentru noi, de aceea eu mă opresc aici și spun doar bun venit și Părintelui Profesor Sorin, Părintelui Diacon Sorin, și mulțumim că a acceptat să vină la noi și îl rugăm să ia cuvântul și să ne vorbească.
îngăduitor să stau jos, dar v-aș invita și pe dumneavoastră să faceți la fel, să stăm ca la o șezătoare duhovnicească. În primul rând, mulțumesc foarte mult Părintele Protopop, Părintele Ioan Popescu, pentru această grijă părintească de a amenaja biserica pentru astfel de întâlnire. Am venit aici ca la frații mei mai mari, mă simt foarte bine și căldura dumneavoastră și dragostea dumneavoastră face posibil o astfel de întâlnire. Mulțumesc de asemenea și celor care au transmis din vorbă în vorbă despre întâlnirea de aici și pentru cei care s-au ostenit să aducă cărțile și pentru cei care le-au cumpărat. Dăjduiesc că lectura aceasta va fi folositoare pentru dumneavoastră și ne va înălța cugetarea la ceva care să fie mai aproape de Dumnezeu. Am un gând în seara aceasta să vă spun câte ceva, nu despre conținutul cărții, pentru că e ușor să vă uitați la cuprins, să vedeți despre ce este vorba, ci despre o idee care este menționată în carte și care face referirea la această întâlnire miraculoasă și firească, cum foarte bine a surprins Părintele Protopop, dintre teologie și știință. Experiența de la care am putea pleca atunci când vrem să înțelegem întâlnirea dintre cercetătorul care explorează lumea și Dumnezeu care a făcut lumea, ar putea fi creația artistică, oricare ar fi ea. Dacă ne gândim la cineva care realizează opere de artă sau scrie un roman sau compune o piesă muzicală, ne-am putea apropia mai mult de condiția aceasta minunată pe care Dumnezeu a rânduit-o în lume, ca omul să fie creator. Și există mulți filozofi și teologi care au adâncit această condiție a artistului care creează, condiția creatorului. Ce vrea creatorul să facă în opera lui? Ce se întâmplă atunci când cineva creează o operă? În primul rând, opera, știm fiecare dintre noi, atunci când am citit deja un roman sau ne-am delectat deja cu o piesă muzicală sau am privit un tablou, știm mai întâi că opera exprimă pe autor. Autorul pune în ea ceva din gândurile lui, din preocupările lui, din suferințele lui pe care el le-a trăit la momentul acela. Și unele dintre ele se limpezesc atunci când el face opera și o parte din ceea ce trăiește el în interioritatea lui iese la suprafață și poate fi văzut. De aceea, cumva, orice operă de artă este un fel de plasticizare a unei stări spirituale, a unei stări lăuntrice. Chiar și atunci când opera reproduce ceva din natura înconjurătoare, cum ar putea fi, spre exemplu, un vas cu flori. Acel vas cu flori nu este o copie a realității, ci este reproducerea unei stări perceptive pe care a avut-o autorul atunci când a privit vasul cu flori. Deci vasul cu flori pictat este ce a văzut autorul privind o anumită natură, nu natura în sine. Cumva, sensibilitatea autorului este amestecată în operă, e prezent acolo. În niciun tablou nu ne întâlnim cu o realitate. Ne întâlnim cu un subiect personal care a receptat realitatea. Ce vreau să spun cu lucrul acesta și e ceva ce ne va ajuta în drumul gândurilor pe care îl spunem în seara aceasta și reflectăm la el în seara aceasta împreună, este că de fiecare dată în spatele unei opere este un subiect. Gândurile unui subiect, simțirile unui subiect, percepțiile unui subiect, preocupările
preocupările sau suferința sau bucuriile pe care le trăiește cineva. În felul acesta, opera exprimă. E ca și cum autorul ar vorbi prin cuvânt, numai că uneori imaginile sau sunetele muzicale exprimă adâncimi care ar putea fi cu greu explicate în cuvinte. Și în felul acesta noi ne întâlnim cu o operă, ca exprimare a autorului despre sine, vorbind și despre lucruri, exprimând și imaginea ale lucrurilor, dar în primul rând exprimându-se pe sine în raport cu aceste lucruri pe care le pictează sau despre care scrie, sau în legătură cu care creează opera muzicală. Și a doua particularitate a unei opere atunci când în spate are un subiect uman este că autorul mai vrea ceva. În afară de propria lui exprimare, autorul are o intenție. Intenția de a-l aduce și pe lector în starea în care el a fost. Autorul vrea să-l ducă pe lector, să-l împingă sau să-l ridice pe lector din condiția lui obișnuită, să-l aducă în universul lui, în ceea ce el a trăit. De aceea, opera nu doar exprimă o stare a autorului. Opera intensifică această stare, o face mai evidentă prin anumite simboluri sau prin anumite particularități, ca mesajul ei să fie cât mai bine exprimat, ca cel ce citește sau privește tabloul sau ascultă piesa muzicală, ajutat de aceste ingrediente, să ajungă cât mai aproape de ce a citit sau de ce a vrut să citească în realitate autorul respectiv. Deci, opera de artă nu este doar o exprimare a autorului, o fixare în timp a unei stări de spirit și atât. Autorul face această operă ca să comunice altuia ce a trăit și să-l ajute pe acela să ajungă și el acolo unde a fost atunci când a creat opera respectivă. De ce este relevant aspectul acesta? Pentru că cercetarea științifică din ultimul secol mai ales, și acum intrăm în tema cărții, ne prezintă descoperiri ale științei care vin să consolideze, să întărească, să adeverească ceea ce revelația prin întruparea lui Hristos și prin tâlcuirea Sfinților Părinți de-a lungul veacurilor ne-a tot afirmat într-un mod foarte convingător. Și anume faptul că lumea este opera lui Dumnezeu. Lumea este creată de Dumnezeu. Și Dumnezeu, ca și omul atunci când creează, numai că într-o manieră deplină de data aceasta, tot puternică, desăvârșită, se exprimă prin creație. Dumnezeu se exprimă prin creație și Sfântul Ioan Gură de Aur ne spune că s-a exprimat mai întâi prin creație și după aceea prin Scriptură. Că dacă nu ar fi existat în istorie căderea lui Adam, nu ar mai fi fost nevoie de Scriptură. Pentru că Dumnezeu vorbea prin lumea creată. Voia Lui era exprimată prin creație, prin legile puse de dânsul în făpturi. Și omul avea putința să citească această voie a lui Dumnezeu legată de viața lui, așa cum această voie era exprimată de lucruri, de ordinea și de legile lor. Și dacă ar fi să ne oprim la acest prim aspect al creației ca operă a lui Dumnezeu, am putea să pomenim câteva din aspectele pe care Dumnezeu le exprimă prin creație, exprimându-se pe sine, de fapt, și voia Lui cu noi, prin ea, prin creație,
Și vom vedea cu ușurință că ceea ce este exprimat prin creație de către Dumnezeu e constatat și de reflexia teologică, pe baza a ceea ce revelația însăși ne aduce, dar este constatat și de descoperirile științifice. De exemplu, una dintre constatările extraordinare pe care Sfinții Părinți le subliniază în mod repetat cu referire la creație este diversitatea ei. Creația este bogată, este diversificată, are foarte multe aspecte particulare, foarte multe lucruri sau obiecte, foarte multe specii de viețuitoare. Există o diversitate extraordinară a creației. Diversitatea aceasta reprezintă în ordine duhovnicească generozitatea extraordinară a lui Dumnezeu, care a lăsat omului o lume foarte complexă, capabilă să-l stârnească pe el ca subiect, să cerceteze fără niciun risc de a o epuiza pe dânsă. Pentru că spiritul omenesc și umanitatea, în general, nu se oprește niciodată din dorința de a înainta. Și pentru această dorință neobosită de a înainta tot mai mult în cunoaștere, Dumnezeu a făcut lumea pe potriva subiectului spiritual numit omul. A adecvat-o pe dânsa pentru el, știindu-l că el nu se va opri niciodată din dorința de cunoaștere. Și iată că lucrul acesta se adeverește. Există, potrivit Fundației Naționale pentru Științe din Statele Unite ale Americii, peste 8500 de discipline. Cea mai mare parte dintre ele legate de aspecte din lumea înconjurătoare. Disciplinele arată că e necesară un fel de restrângere a cercetării științifice pe intervale foarte scurte, ca cercetătorul să-și disciplineze efortul intelectual și să poată coborî la adâncimi din ce în ce mai mari. Și numai datorită diversității faptelor din universul realităților fizice, cercetătorul simte nevoia să restrângă iarăși realitatea pe care o investigează ca să poată merge mai înainte. Faptul că sunt 8.000 și ceva de discipline ne arată ce diversitate de planuri, de aspecte, ce multitudine de ferestre stau în lume deschise către spiritul omului și ce multe posibilități de exersare înăuntrică are el, făcând științele acestea, practicându-le în fiecare zi. Diversitatea aceasta arată deci generozitatea lui Dumnezeu, care nu a făcut o lume săracă în planurile ei sau în aspectele ei vrednice de cercetare, pentru că știa ce subiect personal a făcut atunci când a făcut lumea. Lumea este pe potriva omului. Și diversitatea aceasta este pe potriva libertății subiectului personal de a-și alege aproape orice să cerceteze și aproape orice îl stârnește pe el să cunoască. Și Dumnezeu a fost plin de grijă atunci când a făcut această lume și diversitatea ei, pentru că în fiecare din aspectele acestea a lăsat urme care vorbesc despre frumusețea, despre raționalitatea, despre armonia acestei lumi, despre inteligibilitatea ei, care este deja un fapt uimitor, care ar putea să stârnească în orice cercetător reflexii zdrobitoare, dar nu de ordin științific, ci de ordin metafizic. Deci diversitatea ar fi primul plan. În afara acestei diversități mai există alte aspecte care sunt șocante pentru lumea în care trăim. Lumea ca operă a lui Dumnezeu. Există în pofida acestei spectaculoase diversități o unitate a creației. De obicei, diversitatea prea mare sparge unitatea.
Gândiți-vă la strădania dumneavoastră de a vă aduna toți prietenii și toate rudele pe care le iubiți într-o singură comunitate, cu speranța